Când mă uit la toată teroarea care domnește în România și în întreaga lume, datorită plăgii numite coronavirus, nu pot să nu mă gândesc la marele dezastru, la marea tragedie a vasului Titanic, care în 15 aprilie 1912 s-a scufundat și unde au murit aproximativ 1500 de oameni din cei aproximativ 2220 și doar 705 au fost salvați. Nimeni n-ar fi crezut că acel vas maritim, lung de 268 de metri și cu o greutate de peste 52.000 de tone, se va scufunda în apele reci ale Oceanului Atlantic. Constructorii vasului nu au uitat să inscripționeze pe vas următoarele cuvinte, practic de nescufundat. Inclusiv capitanul Smith Edward a spus, nici chiar Dumnezeu nu ar putea să scufunde vasul acesta. Este de știut faptul că înainte de a lovi vârful icebergului, capitanul a fost avertizat de 6 ori să nu treacă pe acolo, dar nu a luat seama și tragedia a fost inevitabilă. Cam asta este ceea ce se întâmplă acum în lume. Titanic. O lume sigură pe direcție, mândră de realizările ei, independente de Dumnezeu, chiar urâtoare de Dumnezeu. O lume care a refuzat în mod continuu avertizările lui Dumnezeu, întorcându-i spatele, scoțându-l pe Dumnezeu din legi, din școli și din inimi. Și astfel Dumnezeu a ajuns cea mai nepopulară persoană de pe planetă și îndrăznim să spunem aceasta pentru că nimeni în lumea aceasta nu este mai des înjurat ca Dumnezeu, nimeni nu este mai luat la mișto ca Dumnezeu și Hristos Fiul Său. Când ne gândim la Italia și România, trebuie să recunoaștem că dintre toate națiile Pământului nu există popoare să înjure mai spurcat de Dumnezeu. Și noi mai întrebăm, Doamne, de ce ai îngăduit plaga aceasta? Când definiția căsătoriei la noi în țară nu a trecut și mulți din capii nației au jubilat în acest sens. Și acum când moartea umblă pe stradă, noi mai întrebăm, de ce, Doamne? Oare nu ar trebui să intrăm în pocăință națională ca și ninivenii de la împărat și până la cel din urmă om și să cerem iertare și îndurare? Să mai vorbim despre avorturi? Când în România, în fiecare an, aproximativ 150.000 de copilași sunt avortați, iar 400 în fiecare zi. Și mai întrebăm, de ce? Când în lume sunt 42 de milioane de avorturi în fiecare an și noi mai întrebăm, de ce, Doamne, îngădui boli incurabile? Poate pentru că noi am omorât oameni potențiali care să descopere soluții la atâtea boli. Secolul 20 a fost supranumit secolul morții lui Dumnezeu și drept urmare am avut 2 războaie mondiale și numeroase revoluții care au făcut mai multe victime într-un singur secol decât în 19 secole la oaltă. Ce e de făcut? Există un singur răspuns și anume, pocăința. Să intrăm fiecare dintre noi într-o cercetare profundă înaintea lui Dumnezeu, să ne uităm la urma pașilor în vale și să vedem ce am făcut, să stăm într-o carantină spirituală în care să ne mărturisim păcatele și să ne refacem relația cu Dumnezeu. Nimeni să nu mai zică cum i-au spus unii cărora le-am zis, nu fă asta că păcătuiești. Răspunsul unor a fost, da, ce, doar nu mi-e pierd mântuirea pentru asta. Ce mod ușuratic de a vorbi despre o mântuire atât de mare, câștigată cu sângele lui Iisus Hristos. Mântuirea este tot ce avem mai scump. Ești preot în familie, ești cap de familie și vrei protecție peste familia ta. Dar noi știm că Dumnezeu nu ascultă pe păcătoși. Și dacă este cineva temător de Dumnezeu și face voia lui, pe acela îl ascultă Dumnezeu. Așa e că trebuie să ne cercetăm și să ne curățim înaintea lui Dumnezeu. Ne-am obișnuit cu predici bune și uneori am făcut nazuri la cuvântul lui Dumnezeu. Am început să dăm note, ăla de nota 5, ăla de nota 6. Știți care este problema? Ne-am prea obișnuit cu lucrurile sfinte. Nu le-am apreciat și pe lângă aceasta, bunăstarea materială la prea mulți a tocit simțurile spirituale. Soluția? Să ne întoarcem la Dumnezeu, așa cum spune Ieremia în capitolul 31, cu versetul 19. După ce m-am întors, m-am căit. Și după ce mi-am recunoscut greșalele, mă bat pe pulpă. Sunt rușinat și rost de rușine. Această batere pe pulpă la evrei era expresia extremă a durerii interioare. Supărați pe ei, o revoltă sfântă împotriva.